Hai, căța! Brenda! Lasă-l, bă, căța! Cum te uiți și tu, mă, băiatule, eu? Seama Ce câine, nu? Omorât să puteai mor cu... Mamă, că ăsta, dacă ia să un eu cu repedea ce prinde... Mă alege mai ceva ce... Gata, acum e mort. Nu e mor, bă, câine, nu e mor. Iar... Lasă-o să mai fugă o dată. Lasă-l să mă Bă, scap. dacă nu știi că s-o trage, știi că s-o am mâncat. Prinde câine, mă, prinde Dar o câine. trage mai tare. Și-o. Vine aici că s-o! Vine aici! Prinde-l. Lasă-o. Ia-l, mă. Vedeu că nu-l omor, bă, Nero, gata. Ține-mă și pe Gata, ăsta, gata. Gata, n-a câine. Ține-mă de el. Acum-i prins ambiția. N-a câine. Nu mi-era. Mamă! Dă-te o turmă și Nu-i mai dă drumul ăsta, gata, n-a câine. Nu câine, că ți-am mama, da. Nero, gata. Da, copile, ia dă-o ăsta. Da. Ia uite! Ia-l! Lasă! Ia-l, Royal! Ia-l, Royal! Ia-l, Orizlaz! Ia luați-l, bă, Izak, acolo, bă. La câine. Ia-l, bă, George!